Salut și mă bucur să te întâlnesc. În acest video vreau să afli câțiva pași pe care am parcurs eu când am început să învăț PHP, da, să învăț web development, pași pe care și clienții mei îi urmează și dau rezultate. Bun, și reprezint web developmentul așa în mare, pentru că am de gând să fac și un video referitor la partea asta de web development, dar aici îți voi spune câteva lucruri basic care ar putea să te intereseze. Ok, web development-ul reprezintă un set de limbaje, atât de programare cât și de marcare. Spun de marcare pentru că deseori se confundă HTML-ul ca fiind un limbaj de programare, ceea ce este fals. Da? Prin HTML practic îți faci o structură a paginii tale, a site-ului tău pentru fiecare pagină în parte. Da? Structura este împărțită în div-uri, da, sau în diferite taguri HTML, după care folosești CSS-ul pentru a-ți stiliza acea pagină sau acele pagini. Da? Limbajele de programare sunt diferite pentru că acolo implică partea logică, funcționalitatea din spate a site-ului, a aplicației web. Da, și aici mă refer la JavaScript și la PHP. JavaScript pentru partea de frontend, pentru partea de client, iar pentru partea de server avem binecunoscutul PHP. Bun. Acum, care sunt pașii pe care tu ar trebui să-i parcurgi ca să înveți PHP Web Development? Da? Și bineînțeles la final, dacă asta îți propui, să te angajezi ca web developer. Pașii sunt următorii. Cel mai important pas, primul, pasiunea. Cel mai important pas, cum spuneam, da, și trebuie să vezi dacă te pasionează zona asta web. Dacă te pasionează web developmentul, dacă îți place să creezi site-uri web, aplicații web dinamice, atât simple cât și complexe, dacă îți place să oferi utilizatorului o experiență, da, prin care să facă anumite lucruri, nu știu, să se logheze pe un site și pe baza acelui login să-i dai acces să facă anumite lucruri. Da, mie mi-a plăcut chestia asta, să oferă utilizatorului o experiență, să zic așa, de neuitat, da, să facă anumite lucruri pe care l-ar interesa pe aplicația mea, ca la final să fie fericit pentru că au reușit să utilizeze aplicația și practic și-a atins scopul. De aceea are rugămintea să analizezi, să vezi dacă te reprezintă partea asta, dacă este pentru tine, dacă ți-ar plăcea să faci chestia asta full-time, pentru că odată ce înveți, trebuie să faci lucrurile astea și de asta spun pasiunea, cel mai important pas. Pasul 2, limbajul, da? Interesează-te puțin de PHP, vezi sintaxa, vezi dacă îți place cum funcționează PHP-ul, dacă îți place la ce este folosit PHP-ul și la final încearcă să scrii puțin cod, linii simple, să vezi dacă este pentru tine. Eu așa am făcut acum 5 ani de zile când am început să învăț PHP. Practic am dat peste WordPress și am văzut că îmi place să lucrez cu acea platformă, cu acel Content Management System. Am zis că hai să intru un pic în cod să văd ce este acolo și am văzut limbajul PHP, m-am documentat, am lucrat puțin cu el la început pentru că nu știam exact ce faci și la ce-i folosit. Am văzut că îmi place cum funcționează și uite așa până și în momentul de față lucrez cu PHP-ul și este un limbaj de care pur și simplu sunt mulțumit și este în continuă dezvoltare. Bun. Pasul 3, logica. Acum vreau să te invit să-ți imaginezi procesul de învățare ca pe o construcție. Da? Temelia programării nu reprezintă altceva decât logica, da? Capacitatea ta de a putea oferi anumite soluții la probleme, ca mai apoi să ai un cod eficient și care să facă ceea ce îți dorești să faci până la urmă. Da? Observ deseori că se merge invers, în sensul că multe persoane care vor să învețe programare încep cu chestii foarte complicate, cum ar fi un framework sau
linii de cod foarte complicate, neștiind ce este la baza lui, da? Neștiind că în spate este foarte multă logică și odată ce dezvolți logica asta, gândirea, capacitatea de a gândi logic, îți va fi foarte simplu să avansezi, da? Pas cu pas până avansezi și îți creezi aplicațiile tale. Pot să dau și un exemplu real, da? Cum ar fi mașină, da? Pentru toată lumea mașina reprezintă același lucru, un vehicul care merge pe străzi, dar în țări diferite este spus într-un alt limbaj. Da? Așa e și cu programarea, odată ce știi logica, poți să faci tranziția spre ce limbaj dorești. Bun, un alt pas important din punctul meu de vedere, care stă la baza programării și la baza logicii, este practica. Da? Jobul de web developer implică foarte multe responsabilități și de aceea trebuie să faci foarte multă practică. Nu faci azi 4 ore, scrii 4 ore cod, da? Și simți că știu toate și mâine te uiți pe Netflix sau te uiți la filme sau mai știu eu ce faci. Într-adevăr, trebuie să existe o relaxare între a învăța și celelalte lucruri pe care le faci tu. Da? De aceea când înveți, încearcă să fii, nu încearcă, chiar vreau să reușești să fii productiv și să fii focusat. Puneți mici obiective, în astea 2 ore vreau să fac chestia asta și dacă nu reușesc să fac, iau o pauză de 15 minute, trag o gură de aer, beau o gură de apă și apoi revin. Dar trebuie să fie un lucru constant, că dacă nu este constant și deviezi de la subiect, nu o să progresezi. Eu când am învățat PHP-ul, am lucrat foarte mult timp, am sacrificat foarte multe ore, investeam foarte mult timp și energie pe zi, dar acum sunt aici de ce nu să, poate chiar te pot ajuta și pe tine să înveți PHP ca la final să obții un job în domeniu. Apropo de asta, lasă-mi un comentariu la acest video și zi-mi ce-ți dorești de fapt, să te angajezi în domeniu sau să devii freelancer, da? Să lucrezi pe cont propriu. Bun, cam ăștia sunt pașii. Cum spuneam, practica și el este un pas important. De aceea eu în programul meu de mentorat pe care l-am dezvoltat mă axez foarte mult pe practică și am implementat regula 20-80, adică cu 20% teorie vei fi capabil să faci 80% practică, da, pentru că am ajuns la ideea că informația o găsești oriunde, cursuri, YouTube, internet, absolut oriunde, însă atunci când pui în practică o să observi că o să ai anumite blocaje, impedimente pe care tu poate nu o să reușești să le treci și așa apare sentimentul ăla că programarea nu este de tine, însă dacă eu am reușit, clar, vei reuși și tu, însă trebuie să fii perseverent și să îți dorești chestia asta. Bun, odată ce te-ai decis să faci o schimbare în viața ta și să înveți programare, fii liber să aplici pentru o ședință de consultație gratuită cu mine prin accesarea linkului www.programaredela0.ro/webdev. Acolo vei găsi un formular, completează formularul cap-coadă cu mare atenție și seriozitate, iar eu ulterior voi lua legătura cu tine și vom vedea cum putem să-ți atingem obiectivul, dar vedem situația ta actuală și stabilim un plan pas cu pas ca tu să evoluezi și să îți atingi obiectivul pe care l-ai la final. Dacă ai întrebări, de asemenea fii liber să-mi scrii un comentariu la acest video sau poți să-mi lași un mesaj în privat și eu îți voi răspunde cât mai concis și la subiect. De asemenea te invit să dai un share acestui video și prietenilor tăi pentru că e posibil să intereseze, da? Și de ce nu, la final, să aveți un subiect nou, comun de discuție. Cam atât a fost pentru astăzi în acest video. Sper că ai învățat ceva nou. Sper că acum știi care sunt pașii pe care tu trebuie să-i parcurgi pentru a învăța programare, da? Pentru a învăța PHP Web Development. Ne vedem în celălalt video. Până atunci, îți urez o zi frumoasă, spor la învățat. Pa, pa!